Cum a spus? Casa veche, casa veche. Casa. Restaurant Cât de casa veche, veche. domnule, cât de veche? Cât de veche e? E destul de veche. Am luat și o masă de 25... E veche? E veche? Sau e așa se cheamă? Așa se cheamă sau e veche casa, da? Adică nu-i paraginită să Nu, înțelegi. așa se numește, așa se înțeles. numește. Da, o masă de 25 de persoane, vă rog, în seara asta la ora 7. Și Și avem și vreo 5 copii și vrem și un meniu. A la carte vrem 25 de persoane, că asta, da, deci și de post, și de post, pune și de post vreo 3. De post se poate? Așa. Da. Ce se poate, nu se poate, vrem de post. Clientul nostru, stăpânul nostru, totul e posibil la... Doamne, nu pot să fiu stăpânul tău, adică să mă înțelegi bine, eu nu pot să fiu stăpânul tău. Da? Și cum e sala? Cum e sala? Cum e sala? Cum e sala pe Este acolo? foarte spațioasă, vede 25 de de la... persoane. Cum facem? Mese rotunde sau 25? să fie Doamne, vale? aș vrea cu niște mese pătrate. Nu, eu vreau rotunde. Mie îmi plac mesele rotunde, sunt mai frumoase. Avem și rotunde și pătrate, nu e problemă. Despre ce e vorba? Să fie mesele rotunde. Să fie, aveți mese Da, rotunde? da, bineînțeles. Aveți și rotunde. Dar vreau niște... Ce fețe de masă, ce culoare Să fie mov. Mov. Îți place? Mov? Mie îmi place foarte mult mov. Da? Ia, mov aveți? Fețele de da, masă, avem și mov mov, aveți? avem. Da? Bun, ok. Scaune de copii aveți, că avem vreo Da, 5? avem și compartiment. Și baie de handicapați aveți? Ne pare rău, asta nu avem, dar... Nu știu, doamne, trebuie să faceți. Deci nu mă interesează baie de handicapați. Cum nu le aveți acasă veche, baie de Bine, handicapați? vă poftim aici, vă poftim aici și veți vedea la fața locului. Să ne gândim la Să vedem dacă poate găsim în altă parte. Poate găsim. Cât costă? Ia, cât costă un meniu, doamne? Vom discuta la fața locului. Ce se discută, doamne, păi că să știu câți bani îmi iau de acasă. Cum adică, dă-mi un preț acolo, cum... Și când să discutăm, ce să discutăm? Da, bine, ce ce vreau, vreți să ce vreau. includă meniu? Ce vreți să includă Da, meniu? tortul. Cum, doamne, aoleu, tort, doamne, tort. Ce? Felul 3, felul 2. Le aducem noi. Le aducem noi? Da, aducem noi. Bine. Deci putem veni cu tortul nostru. Da, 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 tortul putem. nostru. Ah, perfect, bravo. Acte Dar trebuie artificii aveți voi, că noi nu avem timp să umblăm după artificii. lumânări au. Lumânări, aveți lumânări? Da, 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 avem și lumânări, dar vă rugăm frumos Roz, să veniți. deci roz. Nu, domne, mov. Vă poftim aici. Lasă-mă, că e fata de bani. Bine. Lasă măcar lumânarea să fie roz. Deci cât? La ora 8? La ce oră am zis? La ora 8 să La fie ce oră? La ora 8 jumate să fie gata, toată lumea La ora operată 8 și... să avem Da, da. timp să vedem, să fie client, să Așa. fim acolo. Dar să cu vedem cine am dacă ne-au- vorbit? Cine e la telefon? Cine ești? Simona, șefa de salon. Aha, care? De salonul de coafură? Doamnă, vă rog frumos să ne respectăm. Ah, ce să ne respectăm? Eu v-am vorbit frumos, așa că vă rog și pe dumneavoastră. Adică noi nu Da, vorbim iată-vă, frumos? da. Cum? Și când vorbesc? Doamne. Mai că vorbesc frumos, bine, las. Zi-mi, te rog frumos, la ce oră te găsesc pe acolo? La ora 8 La salon? jumate, așa cum am stabilit. La cât? La 8 jumate. La 8 jumate. Eu am zis la 8. Vă așteptăm. Eu am zis la 8. La 8? La 8, La Simona, deci la ora 8, da? Bun, ok, hai, pa, te pup. Pa. Ha, Păi să și mergem. ce-am făcut acum? Hai, să pregătiți mesele. Să pregătiți mesele. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Avem rezervare la dumneavoastră. Da, asta este masa dumneavoastră. Care de asta? Da. Păi, mă rog. Păi, nu. Eu am zis că vreau mese rotunde. Cum să... A, da! Deci tu ai vrut și meselul. Hai să luăm locnițe. Nu, și apoi fața de masă. Unde? Nu, locnițe. Suntem totul pregătit, avem mâncare, vedeți că avem niște oaspeți extraordinari. Ce Țin problemă? foarte Să mult vă să faceți fie bine. serviți. Să-i primesc, Bine. că eu nu mai am timp Și să-i foarte primesc mult să fie ăștia. serviți bine și mâncarea Da. să fie bună, e proaspăt, tot este Foarte Dar ce, regulat. apropo, dar ce meniu avem? Imediat o să-mi comunic și șeful de sală. Cum adică? A, cum nu, dacă mănâncă 5 minute, vă comunică ce mănânc Da, eu? sunt doar răspătare, am făcut... Bine, Cum domnule, adică dar decât o spătar? Ce? Nu? A, Da, da, asta am înțeles. Și dumneavoastră nu știți tot ce Încă nu aveți? știu, dar Cum voi nu afla. știți? Voi afla imediat. Păi Dar de de ce ce nu nu ați făcut doar 10 locuri? Dom'le, Ați dar am făcut avut 20. rezervare. Ce problemă mai punem? Cât să mai punem eu ăia la ușă, nu-i vezi că vin? Nu, hai că, ia uite, a venit soacră mea, hai. A venit soacră să stai pe o leagă. Dă-te într-o parte. Să rămână poftiți, doamne, Doamna, extraordinar. trebuie să mă duc la toaletă, că... Dar știa, au Imediat îi chemă, îi... Băiatul, da, nu se poate. Nu, avem aici oaspeți, Așa. primul. Dar e singur, domnule, e singur aici, nu mai vine cineva să... Avem și șeful de Să sală. nu mai Bine, vine da. șeful aici. Bine, n-am măcar la baie de Da, mamă, da. Să Hai, vină hai, șeful, hai, domne, Da, da, auzi, n-a la salvare pe tine. Bună ziua, bună ziua. Am cerut la telefon, am rezervat o masă, mi s-a promis... Hai, dumneavoastră să fiți, că e Doamne, să mă plăcere.
și n-avem baia pentru soacră. Și copilul îl doare stomacul. Și acum vreau să vă spun că băiatul este foarte potrivit. Imediat se vor Dacă e pe drum, Ce se rezolvă? Dar nu puteți să rezolvați mai repede. să vă capați imediat. Veniți să mă trăiască, draga mea, să mă trăiască. Unde stăm? Aici? Da? Unde stăm? Băiatul, doamne, dar unde e băiatul ăsta? Dar nu se poate mai repede, ne tratați să fac eu așa ceva, n-am. Ăsta-i restaurant, dar cine cum te-ai putut înțelege cu ei așa? Dar nu e fost întâlnirea telefonul din acel smog gros, 25 de persoane, alea și mai scăt. Doamnă, vă întrerup puțin. La telefon am discutat despre meniu, în schimb nu ați ales meniul. Am stabilit să-l alegem la fața locului. Nu că n-am ales meniu, dar asta pe dumneata mai întrebat. Da, bineînțeles. Păi, dar ce problemă am eu acum? Da, dar ați spus și mâncare de post și mâncare așa, eu nu pot să-mi dau seama. Cum ar fi? Fiecare ce vrea. Păi ia-ne comandă. Hai, păi bine. Te rog frumos, ia le comandă la dânsele. Păi și ceilalți mai nouă, dar Ți-am ceilalți spus că nu aici trebuia să venim. Nu aici trebuia să venim. Dar lasă-le că acasă vechi. Nu e posibil. Acasă vechi, dar uite ce frumos e. Mi-ai promis atâtea lucruri, că frumos, că face. Dar uite, da, aici ne aduce... Imaginează și tu, închide ochii, vezi lumânările vechi, vezi de alea mov, uite, e frumos. Nu se poate și mama nu se simte bine. Nu se simte, e la toaletă, a găsit în sfârșit o Nu se toaletă. poate. Copiii sunt bine, dar tort, n-am luat tortul. Am luat tortul? Tot aveți? Aveți dumneavoastră ceva? Te rog frumos, adu totul. Vreți să-l vedeți sau... Da. Au și tot. Dom'le, Ce alegem? Hai să vedem ce alegem. nu știu, nu-mi place. Asta e tortul dumneavoastră? Nu scrie la mulți ani. Vă rog frumos să scrieți la mulți ani pe el. Imediat Da? să Bun. rezolv. Auziți? Cum sunt ingredientele naturale, frișă? Naturale, 100% bio. Și artificiile ți-am zis, da? Artificiile. Ți-am zis de artificii, nu poți să zici că nu ți-am zis. Ce e? Tot bio? Cum adică bio? Ce înseamnă aia bio? Păi nu știu, mai treaba pe el. Bio. Mi-a zis că e Biosferă. Biodegradabil. Nu-mi place aici, deci mai adus Așa unde e nu-mi bine, place. artificiile Așa astea? faci mereu, te zgârcești la bani Da, și așa. facem un lucru slab. Hai O să ne râdă lumea, o să ne O să râdă. ne râdă, asta E e. bine așa totul cu artificiile? Hai, ia-ne Totul comanda artificial. dată, că e bun. Hai, ia-ne comandă. Am un rău la stomac, nu mi-e foame. Băi, aduceți o lămâie, vă rog, așa, aduceți Nu-mi o place lămâie, lămâia, o știi că mă lămâie. doare în capul pieptului, nu-mi place. Cu miere să fie. Miere nu că mă îngraș. Asta salvare cu doar capul pieptului. Nu trebuie salvare, îmi trebuie ceva, o Dar nu pastilă. mie, măi, Doamne, ce ai să-i aduci? Ce asta, dragă? Așa, hai, ce Lucru mâncăm? slab, nu-mi place. Aici Ce nu. mâncăm? Meniul. Eu aș vrea niște ton roșu, Ton roșu, da, cu niște farfale, așa, și cu niște foie gras, așa, și aș vrea să beau... Știi, gândești numai la tine, întotdeauna comanzi primul și... Nu, așa la fiecare și comandă. Să mai vină cineva, că nu avem așa timp. Trebuie să mergem acasă, să îi Cum să primim pe mergem cei de dacă acasă. Deci, Nu, ne grăbim puțin. așa, bun. Să mai vină Vă cineva. întrerup puțin, momentan, Nu în puteți schimb să acesta luați avem doar comanda. o singură persoană. Dumneavoastră, de ce sunteți aici? Deci, Nu puteți Fondra, să adu-ne ajutați. asta Faceți să mă numai duc pe și șeful, uite și la ce să ceilalți. mai- vezi. Îl ajut, dar vă rog Păi, frumos vreau să să vorbim vorbim. în liniște și... Sigur că da, sunt foarte liniștită, dar că mă simt rău, mi-ați făcut rău la stomac. Nu se poate, tot din cauza dumneavoastră. Da, Ceva, nu știu. Să-mi aduceți și o apă, vă rog, o apă. Da, lasă că trecem. Trecem. Așa un eveniment frumos trebuia să fie. Atât de bine trebuia să ne simțim. Nu se poate. Întotdeauna strici totul. Întotdeauna, nu știu, unde... Dar stai, nu ai fost de mine dacă mi-au zis că au și mânare, au Eu și trebuie să Să-mi pastila și eu. Da, ce aveți aici? Am ca și pastila dumneavoastră, nu vă dați seama. Nu asta aș cerut? Cum? Au, da, Dar cerut pastile de stomac. Doamne, sunt la restaurant aici, dumneavoastră îmi dați pastile. Nu trebuie pastile, poate îmi dădeai un ceai și mă făcea mai bine. Dă-i ce? Dă-i ce? Dă-i ce? Nu știu, deloc, nu. Dar ce fel de ceai aveți? Avem ceai negru, ceai de fructe de pădure, ceai verde, Dă-i un negru ca să ne liniștești. ceai de țigări. Nu, aș fi vrut mușețele, se poate. Rămâne, deloc nu ții cu de părerea mea. Te grăbești, dar nu e înainte. ca să fii trasă și Ce treabă? Dacă spun că miro. Mai distrus. Cu nervi, cu psihic. Nu mă asculți deloc, nu mă înțelegi. Mai mi-e foame, luam cum ești la ceilalți, că iau un copiu. Mai de gata, dragoste, care e iubirea mea. Nu-mi place, nu-mi place. Ce? Eu merg acasă să pregătesc pentru oaspeții care vin acasă. Nu mai că nu se Știți care poate este remedia treaba? problema. Ce să mai remediem? Mă rog frumos, Vă
faceți dumneavoastră Dar evenimentul, a fost un dezastru total. V-am dat banii pe avans, nu știu, nu se poate. Eu când vin la acest, am înțeles că este un restaurant care nu se poate. Da! Nu trebuie tortul. Păi bine, vă rog frumos, dar tortul nu e din partea casei. Rămâne aici cu asta. Îți că din farma noi! Vă rugăm frumos. Ce să fac cum te rogi? Ia la câte? Dar mai Nu trebuie, doamnelor, nu mai nu se poate, nu. Ce nu mă retrag? Ba se poate la v-a dat o firmă în cap. Casa veche! Ce vrei la casa veche? Băi, ia dă-i judecată pe ăștia cum agresează! Nu, tortul nu este din Deci partea chiar casei. gata! Am făcut tam-tam Băi, aici. gata, deci te rog frumos să taci! Ori așa, ori eu. Este ceva. Deci nu se poate, cum? Deci ia să-i nerva și la spital, ia, șef, să Ne-a vină stricat pe eu doar ce să vină și vină patron! Trebuia să fie așa de frumos. Avem pauza. Nu se poate. Patronul nu este în țară. Tot ce Dar nu telefon, da, nu pot. Nu se poate. Faceți o reclamație. Vrem banii înapoi pe avans. Nu se poate, nu se poate. Nu, Deja nu ați se plătit. poate. Ne pare rău. Ia stai, dacă să mă ducă, mă auzi, pe banii noștri, mă sucă pe banii mei. Ia stai. Asta e chiar sunat. Adu-mi ce ți-am comandat, adu-mi încoace. Nu mă simt bine, nu-mi place. Nu te Mi-ai stricat toată seara. Petrecerea copilului. Anul festiv ce frumos, ce baloane are, ce se joacă, nu are... Ce baloane, ce baloane? Ce o să-i rămână, numai baloane? Ce să ne asta ți-am comandat? Da? Păi ce ți-am comandat? Tonul roșu. Unde ai vestul roșu? Doamne, sunteți daltonistă, nu vedeți că e roșu. Păi și aia farfare. Și asta e farfare. Lasă-mă să... Nu mă simt bine. Asta e farfare? Da, doamne. Serios. Vă rugăm să gustați. Să gust, domnule, că s-a numit ton roșu. Este tot roșu. Am avut pretenții de la dumneavoastră. Ah, hai să gustăm. Cheamă bucătarul, că e vechi. Cheamă bucătar. Să vină E bucătar. singurul din tură, îmi pare rău. Cum adică e singur? El este Ia și bucătăria. Ah, Asta care e pe... Eu și bucătar. Eu plec. Eu plec. Doamne, deci vă rog frumos. Să ne dea banii înapoi. Să ne dea banii înapoi. Da, nu e bun. Dar care bani? Că n-ați dat niciun ban. Păi da, pentru că doar v-am vizitat. Prin Trebuie telefon să ne nu dați puteți să bani. dați avans. N-ai dat avansul? Ce ai făcut cu banii de avans? Ne pare rău, dar... Am dat, dragă, cred că am dat în altă parte, am mers. Neposibil. Da, nu cred că am dat în altă parte. Dar nu, Simona, cu ea am vorbit, am trimis bani. Sigur, trimiți niciun N-ați bani. primit factura, n-ați primit OP-ul? Nu. Haideți, Să ne dați banii înapoi. Da, cum n-ați primit OP-ul? Haideți, vă rog frumos, o zi bună. Cum adică o zi bună ne dați afară? Nu vă dau Veți afară, fi dar de știut de tot nu orașul. ne-ați dat niciun bani. Păi și care-i Vai, problema mea? ce Ați făcut urât am tam-tam? fost Păi de tractat. ce? Ce tam-tam? Acesta este un Băi, domnule, restaurant. uite care-i treaba, dacă vrei să fac tam-tam, îți arăt eu cum fac eu tam-tam. Calmați-vă, Ia liniștește, ați făcut tam-tam, ați făcut reclamă proastă restaurantului meu. Stai că de ăsta ai început, domnișoară, cu reclama proastă. Stai să vezi. Vă rog frumos, o zi bună. Vă rog frumos. Nu mai rugăm. Poftești. Unde mă poftești? Ne dați afară. Trimis ANPI de la dumneavoastră. Trimis protecția consumatorului. Și gata de finanță. Garda financiară, V-am adică ăștia plătit, fac v-am plătit și OP-ul, nu dar se nu poate. se- Ne-ați luat bani, domnule, dar Vorbiți cu ce dânsa. să Dar noi Asta plecăm, va dar fi. deci nu e problemă, doamne, noi plecăm, lăsăm invitații și copiii să se joace și hai, dragă, să ne calmăm. Șefa, de când se Deci ce crește să mă și- calmez? Nu se poate. Este total rău. Groază.